Salutări, prieteni! Warbringer aici, mă întorc cu primul meci din cadrul concursului de 1v1 în cadrul lunii februarie. Un prim meci între Focheul și oponentul său de astăzi, Mihai Colda. Harta, după cum bine știți, este Langre. Asta este prima hartă pe care se joacă primul meci, după care învinsul are dreptul să aleagă harta și facțiunea. Nu știu exact cine a fost primary player în acest match, tare cred că e Mihai Colda. Și trecem rapid să prezentăm jucătorii și facțiunile de partea Axis, jucând Wehrmacht, îl avem pe Focheul, un jucător extraordinar de bun, sau bine, nu vreau eu să-i construiesc o statuie acum, dar are un joc solid și da, e o bestie cu Wehrmacht-ul, deci... Nu știu dacă alegerea armatei britanice a fost cea mai bună opțiune pentru Mihai Colda, dar rămâne de văzut ce va putea să facă cu ea versus un jucător care are ca și main facțiune Wehrmacht-ul. Și da, trecem la partea aliată, este vorba de Mihai Colda. Mihai Colda, un jucător care a mai participat... În cadrul unui concurs de 1v1 și țin minte meciul ăla epic între el și Ransomware, Mihai Colda juca aliat, Calliope și așa mai departe. Rămâne de văzut ce va putea să facă în cadrul acestui meci. Nu știu prea multe despre skill-ul lui, nu știu ce level are, n-am văzut foarte multe meciuri cu el. La un moment dat a fost un scandal cum că ar fi map hacker și chestii de genul ăsta. Însă dacă o să urmărim împreună meciul ăsta și... Nu știu, vă las pe voi să ziceți, bă, ăsta e map hacker sau nu, deci. Eu m-am uitat la replay și părerea mea e că nici vorbă de așa ceva, însă, în fine, fiecare cu opiniile lui. Și apropo de acuzat și așa mai departe, atâta timp când ai nicio dovadă, mai bine taci. Da, deci, adu dovezi, nu știu, joacă cu el, pune-l să-și înregistreze screen-ul, fă chestii de genul ăsta, dar nu-l acuza pe om fără să ai vreo dovadă clară. În privința lui. Bun, ne întoarcem la match. După cum ne spunea Mihai Colda, joacă britanic. Și încă un anunț pentru Le Standard. Domnule, am primit mailul tău, l-am citit. Trebuie să înțelegi că eu nu fac chestia asta, e full-time job. Și automat trebuie să înțelegi că mai am și eu o altă viață, dar viața mea personală, mai am un job, am o firmă de care trebuie să mă ocup și așa mai departe. Deci nu insista, cu cât insisti mai mult că îmi trimiți mail-uri și bă, dai, citi mail-ul, da, când pui, da, ce faci, da, de ce nu faci, cu atât mă enervez mai mult. Bun, deci l-am primit, o să mă pun să citesc exact despre ce este vorba acolo și da, dacă consider că este o chestie interesantă, o să fac tot ceea ce trebuie pentru a te ajuta să promovezi ce mi-ai scris tu în mail-ul ăla. Dar nu mai insista aiurea, pentru că nu rezolv absolut nimic cu el, cu insistențele astea. Bun, sper că ne-am înțeles și pe viitor nu o să mai primesc încă 3 mail-uri după ce mi-ai trimis un mesaj pe forum. Bun, prieteni, ne întoarcem la meci și ce are domnul Focheul, deschide în rapid harta tactică, are 1, 2, 3, 4, 5 squaduri de Pios. 5 squaduri de Pios, prieteni, și asta nu știu dacă e o mișcare pe care Focheul o face de fiecare dată când joacă cu un oponent britanic sau se joacă un pic cu Mihai Colda. Nu știu ce să zic, rămâne de văzut. Însă, mare atenție, Foche, Fest Tier 2, Krieg Barracks din partea germanului și asta înseamnă că britanicul va avea de-a face cu trupe de Tier 2, aia înseamnă Grenadiers, Half-Track, Pacuri, Mortar, da? Deci chestii de genul ăsta destul de puternice unitățile de Tier 2 germane și fără vetul ăla. Unui britanic este mult mai convenabil să lupte cu un jucător care merge mai întâi tier 1, după aia tier 2, după aia rămâne într-un tier 3, da, deci cam asta ar vrea un britanic să se întâmple. Din păcate pentru Mihai Colda va avea de-a face cu unități de tier 2 germane care nu sunt atât de fragile ca cele din tier 1, nu sunt la fel de fragile ca cei Volks, care dacă știi să lupți cu locotenentul ăla, vei face vete destul de rapid pe el și asta mă îngrijorează un pic. Pentru armata britanică, mai ales că e vorba și de Focheul, avem o primă unitate din partea germană. Este vorba de un SDK FZ251 Half-Track, care va fi locuit probabil pe tot parcursul meciului de un squad de Pios. Asta automat asigură faptul că există doi gunner aici, față-spate. Și haideți să vedem ce are domnul Colda. Domnul Colda are niște trupe care sunt...
undeva pe la mijlocul hărții, trebuie să vin aici pentru a mai opri din hărăsul ăsta la, la punctele de resurse. Împinși aici acest squad de infantry section de acest half track și nu există momentan niciun counter pentru britanic la acest half track. Haideți să vedem cum va hotărâ să se angajeze în luptă Mihai Kolda. Ideea e că acum nu ai altceva de făcut decât să faci un pic de apărare până când vei putea să scoți niște piatiști. Apare acest field support rock, nu ai cum să ajungi la cel Stuart Light Tank pentru că nu vei avea resursele necesare, mai ales că Mihai Kolda așa a pus camionul pe muniția asta, nu pe benzină. Și un squad de Pioneers care au stat cam mult în teritoriul britanic și poți să crezi scapă cu el. Nu pot să cred Focke scapă cu acel squad de Pios. What? Golaia din partea lui Focke. Motherfucker. Na, hai să vedem ce o să faci cu Golaia-tul ăsta, prietene. Și să vedem dacă se va fi un match, va fi un match foarte scurt de Company of Heroes sau nu. Totul depinde de cum va reacționa Mihai Kolda și cum va putea să scape cu acele trupe. Teritoriu foarte mult obținut de acel opening cu 5 squaduri de paio. Pierd un squad întreg. Un squad întreg de infantry sections, o pierdere destul de nasoală. Într-o fază, zic eu, destul de early a jocului, deși suntem undeva prin mid-game, ca să-i spun așa, pentru că există acest field support rock, există și tier 2-ul pentru german. Și acum Mihai Kolda trebuie să stea și să se apere, trebuie să-și împartă trupele astea, trebuie să le ofere cover undeva după gardul ăsta, eventual să facă și un tranșeu ransomer, dă niște sfaturi foarte bune pentru jucătorii britanici, totdeauna faceți niște tranșee acolo pentru a putea să săriți în ele și să protejați locotenentul ăsta sau piatiștii și așa mai departe. Un prim squad de Grenadiers, cărora le vine încet și sigur acest Panzerschreck, sunt deja în proximitatea acestui field support truck. Va trebui Mihai Kolda să facă ceva pentru a putea să-și apere acest field support truck. Din păcate se angajează în luptă aici cu acest half-track la care momentan nu are niciun răspuns. Nu vrei să te duci să lupți cu o unitate la care nu ai niciun răspuns momentan. Încearcă să te bași pe flancuri, încearcă să-l obliți să plece, să vină aici undeva și în tot acest timp să faci cap. Exact asta va face și capitanul ăsta. Trebuie să vină britanicul pentru că acest command sau field support truck este undeva pe la 30% din viață, acum mai are 20% și cred că va cădea. Focke-ul nu are nicio intenție să se retragă de aici. După cum bine vedeți, încă nu s-a retras și cade acel field support truck și continuă să rămână aici. Mai aruncă o grenadă acolo, mare atenție! Oh, foarte, foarte bun damage făcut de către Wehrmacht. Din fericire pentru britanic au apărut acești piatiști. Voleu din plin, sau mă rog, voleul și nimerește ținta din plin acest half-track dus la 25% din sănătate și foarte bine se retrage acolo Mihai Kolda pentru că pur și simplu nu cred că ar fi avut mari șanse. Există două squaduri de Pios aici care vor repara într-una, mai există încă două în acest half-track, deci dacă Focke-ul vrea să aducă acest half-track super repede înapoi pe câmpul de luptă, mai le scoți și pe astea două și te pui și repar și cu ele. Mă scuzați, și avem doctrina Blitz din partea lui Focke. Doctrina Blitz, puncte de victorie 498 pentru german, 400 pentru britanic. O să trecem și de partea lui Mihai Kolda în curând. Îmi place foarte mult că începe să fac rest la punctele astea germane și să mai aducă ceva teritoriu sub controlul armatei britanice. Angajament aici cu blobul ăsta de trupe, un golaie dacă ar fi fost ascuns undeva printr-o zonă gen asta. Mă rog, cu golaie ți-ai destul de ok să joci, dar trebuie să ai și ceva, sau mă rog, să-l aduci într-o capcană și să detonezi acolo. Într-un final, trupele germane sunt împinse, half-track-ul ăsta trebuie să plece și el și uitați aici, aceste bestiuțe au ieșit și încep să repare, da? Bună treabă, bună treabă. Apare și field support track-ul pentru a doua oară. Și momentan Focke-ul are un squad de fapt, haideți să vedem așa. 3 squaduri de Grenadiers, half-track-ul și 4 squaduri de Pios.
Imediat vine la intercepția acestui capitan, domnul Focliu, și acum cred că e momentul să trecem și de partea lui Mihai Colda, pentru că este liniște pe Langre. CCS-ul din partea britanicului, o soluție foarte bună, spun eu, pentru că îi va permite să-și mai facă heal, da, și trupelor, dar foarte important acestui locotenent care trebuie crescut, are vet-1 pe el, deci bună treabă făcută de către britanic. Se continuă vânătoarea acestui half-track care este extraordinar de nervant. Locotenentul ăsta un pic mai în spate, Mihai, nu vrei să-l pierzi, e o pierdere extraordinar de mare pentru britanici. Și două squaduri de Grenadiers. Acest CCS va fi dat jos și nici măcar nu și-a îndeplinit sarcina aceea de a face heal trupelor britanice. Focheul foarte, foarte enervant, dar mare atenție! Avem Stuart Light Tank-ul cu acel canister shot, există muniția necesară, haideți să vedem cum îl va folosi Mihai Colda. Meciul nu este încă gata, britanicul, dacă va ști să joace, va putea să facă massive casualties acelor Grenadiers pe care, după cum ați văzut, Focheul merge cu ei întotdeauna blobuiți, dar nu face split, la ei, o trupă acolo, o trupă acolo și așa mai departe. Deci Stuartul ăsta, dacă va avea ocazia, nu va ierta blobbing-ul german. Și niște Grenadiers prinși aici destul de aiurea, trebuie să se retragă. Asta îi va, oferi lui Colda posibilitatea să facă cap. Și vreau să văd multiple caps. Multiple caps. Exact. Min aici. Min aici, care este luată. Și foarte, mai field aici din partea lui Foche, însă Colda rămâne pe poziții, nu vrea să urmărească acel half-track. Half-track-ul dus aici, îl cunoaște pe Foche, se știe că îi plac minele la greu. Și faptul că a luat mina asta de aici lui Mihai ar trebui să ridice niște semne de întrebare, ar că am trebuit investit într-un support, sau cum zice support, doamne, între niște sappers. Cu Minesweeper, mare atenție, vom vedea canister shot-ul acum. Cred că da. Poi, iuha, asta da. Și Foche mai rămâne cu niște trupe, are avantajul acestui Stuh. Destroy engine pe acest Stuart Light Tank, mare păcat. Haideți să vedem dacă acest Stuh 42 va mai scăpa de aici. Există piatiști, a căzut acest Stuart. Și sincer, l-aș fi reconstruit, ați văzut cât de mult damage face la aceste trupe de Grenadiers blobuite. Haideți să vedem dacă Colda încearcă să refacă acel Stuart, nu, nici vorbă, nu face acel Stuart. Încă golaia din partea lui, Foche. Foarte bună opțiune. Extraordinar de bine gândită de către Colda, a dat retreat to captain's position. Și pierderi minime de partea britanică. Foarte frumos meci până acum, prieteni. Și sunt curios să văd ce va putea să facă Mihai Colda versus bestia asta pe numele lui Foche Wolf, care trebuie să știți, urăște britanicii. Dacă se întâlnește cu tine pe stradă și spui că joci britanici, în stare să-ți dea în cap, da? Deci cam așa trebuie să-l vedeți pe jucătorul ăsta, pe Foche, pe acest Wehrmachtist maniac, cum îmi place mie să-i spun. Nu urăște americanii și eu am avut, să zic așa, inteligența să nu joc niciodată Brit versus el, pentru că mai mult ca sigur m-ar fi urât acum. Mare atenți, pierde capitanul acolo, complet gratuită pierdere. Partea bună e că și-a făcut D-cap, partea proastă e că acest half-track este locuit de pionierii care vor putea să ofere cap. Nu știu exact ce s-a întâmplat aici, nu pot să-mi dau seama, cred că a fost împins înapoi Foche și un glide aici a sărit în aer. Dar iarăși nu a făcut pierderi foarte mari. Și mare atenție, acest locotenent continuă să crească în level. Are vet 2, prieteni. Și la vet 3, dacă va putea să fie și hiluit, o să fie un, cum să zic eu, o unitate extraordinar de bună pentru armata britanică. Nu știm încă doctrina aleasă de către Colt, dar știm că Focke Wolf a mers blitz și sincer mi-a place foarte mult să văd Commandos pe câmpul de luptă, pentru că se vor putea ocupa de acest Grenadiers care iară sunt blobuiți, da? O grenadă în mijloc acolo, poate și un, cum îi spune, acel Stuart refăcut. Apare acum Armor Command truck-ul din partea lui Mihai Colda într-un final și acest Casualty Clearing Station construit pentru a doua oară.
și un Bofors 40mm Cannon. Nu știu dacă asta este opțiunea cea mai bună, sincer aș fi mers pe un 70 Pounder. Asta e, nu știu ce încearcă să facă cu camionul ăsta Mihai, pentru că ar fi trebuit deja de mult să fie poziționat odată ori pe muniția asta sau cel mai rapid aici în bază. Bofors-ul se termină și un asalt aici cu toate aceste trupe de Grenadiers. Mare atenție, se face focus fire pe acest Sappers. Mihai, atenție, retrage, pierde un prim squad, pierde un prim squad și mai există un squad de Sappers, dar iară focus fire pe ei acolo și nu vrei să-i pierzi, nu. A pierdut două squaduri de Sappers, iar acum acest Half-Track chiar este King of the fucking Battlefield. Da, și până la urmă domnul Cold a ales să meargă Arty Doctrine, spune eu, o doctrină prost aleasă. Prost aleasă de ce? Pentru că nu ai de-a face cu un german care are AMG-uri, nu ai de-a face cu un german care joacă Turtle Mode, nu ai de-a face cu buncăre, ai de-a face cu un german care e foarte mobil și care investește foarte mult în trupe de asalt, da? Deci automat ar trebui să joci cu trupe de asalt de ale tale și aia înseamnă commandos. Commandos. Și să nu te sfie să faci două squaduri de commandos versus chestia asta. Panzer Command acum din partea lui Focke Wulf, deci tier 4 deja. Și dacă ați fost atenți la harta tactică, britanicul niciodată nu a avut mai mult de teritoriul ăsta și muniția asta de 10, dar pentru un minut, două, a fost recucerită. Deci o treabă foarte bună făcută de către Focke și automat uitați-vă și voi cât teritoriu și câte resurse sau ce income de resurse are germanul. Da, deci o situație destul de nasoală pentru britanic, dacă nu chiar mortală. Avem locotenentul de V2 acum, însă nu este încă hiluit individul. Mare, mare păcat, tot timpul vrei să ai grijă de locotenenții ăștia. Trupele lui Focke, sau mai zis, cele 3 squaduri de Grenadiers de V2, 2 cu Panzer și Recuna cu MG42 portabil. În spatele liniilor germane, nu știu ce o să încerce să facă Focke, eu sincer cred că le-au adus aici pentru a se mai proteja un pic de vreun push din partea lui Colda, care încearcă, însă nu-mi place locotenentul ăsta, Battle Dumnezeu, are atât de puțin health pe el și este un locotenent de V2. Tot timpul vrei să-i faci heal. Mihai, heal, că ai muniție. Ai muniție acum. Da, și acel Barty Baraj aici, da, l-a ajutat să scape de trupele alea, însă, repet, aș fi dorit să văd Commandos și nu Arty versus stilul de joc pe care Focke Wulf l-a arătat. 3 squaduri. Spatele linilor britanice și mai mult ca sigur că Focke va încerca să distrugă acest headquarters command truck. Avem și se trage. Asta este. Ia uitați, este un walking stuck aici. Deci presiunea o să fie extraordinar de mare pe britanic și dacă va rezista Mihai la ce vine din partea germanului, o să-i strâng mâna virtual, cum se zice, felicitările mele, prietene. Însă rămâne de văzut, are de-a face și cu trupele astea aici în spatele linilor britanice, care aveau ca și principal scop distrugerea acestui camion. Haideți să vedem ce va reuși să facă. Uitați ce înseamnă un locotenent de V2. Focus fire pe indivizii ăștia, așa, a pierdut Focke un squad de Gren și apare un Kangaroo, nu! Aș fi vrut să văd acel Stuart Light Tank făcut iarăși cu canister shot aici. Canister shot-ul ăla automat i-ar fi spus lui Focke Wulf, prietene, nu mai ai capping power. Automat britanicul ar fi putut să-și mai aducă teritoriu, resurse și așa mai departe. Deci tot timpul dacă pierdeți acest Stuart Light Tank și vedeți acest spam, nu-i spam, sunt 3 squaduri, dar na. M-am exprimat eu greșit, nu de alta, dar focus îmi sar în cap. N-au făcut spoamă, sunt numai 3. Faceți iară Stuart Light Tank-ul ăla, folosiți-vă de canister shot-ul ăla, nu știți cât de mult vă ajută. Kangaroo-ul ăsta numai aici a fost și iară trage cel walking stuka, nu cred că face mare lucru acolo. Main gun destroyed pe acest Kangaroo Carrier și mai are așa 5% din viață.
cade acolo Kangaroo Carrier, se pare că Mihai continuă să rămână aici cu trupele astea de Sappers, foarte bună decizie, mai ales că are acest hard cover oferit de carcasa fumegând acestui Kangaroo și să vedem, da, obține kill-ul pe acel Walking Stuka foarte bine, se retrage și îmi place fighting spiritul ăsta lui Colda, vede faptul că există tier 4 din partea germanului, sincer aș fi preferat rapid cumva să facă, să pun aici un 17 pounder rapid, lasă, nu-i mai repara chestia asta, fă-ți acel 17 pounder, pentru că odată ce ajunge la tier 4, germanul va continua să scoată tankuri și acum este un pic cam târziu. Ce se face aici? Nu știu dacă acel Kangaroo a fost decizia foarte cea mai bună, ca să zic așa. Poate un Cromwell te-ar fi ajutat să supraviețuiești până... Ți-ai fi construit acel 17 pounder, nu s-a ajuns la Fireflyer. Deci nu la Fireflyer. A căzut acest Bofors și iarăși avem un Goliath din partea lui Foche. Foarte, foarte multă presiune pusă pe... Jesus, nu! Rămâne în viață locotenentul. Deci foarte multă presiune pusă pe britanic încă de la început. Un stil de joc extraordinar de greu de counteruit, să-i spun așa. Un tier 2 rapid, după care spam. Asta a fost Foche. După care construcție de Grenadiers și trupe de tier 2 cu vet. Aștept să vină acest Tiger și sincer doctrina asta, sau mă rog, stilul ăsta de joc se pretează mai mult la un Terror Foche. Cam asta e părerea mea, da? În loc de acei Grenadiers ai fi putut să faci Stormtrooperii. Cred că, nu știu, ori nu cred că a greșit Foche, dar stilul ăsta de joc pe care îl arată aici cu Wehrmacht-ul este pentru Terror. Bun, și acum neamțul este... pierde Panzer 4-le, bună treabă! Ce înseamnă locotenentul ăsta de V3? Ce înseamnă locotenentul ăsta de V3? Tigerul, în schimb, va fi mai greu de distrus decât acel Panzer 4. În schimb, acești Grenadiers... Mai are un singur om în ei și... Focul continuă să rămână cu ei în această poziție. Până la urmă se retrage și cred că ceva bug acolo, pentru că trebuia să se retragă deja. Mai vine un squad de Grens, a apărut și le standard la un moment dat și cade Command Truck-ul pentru Command Headquarters Shield. E o pierdere foarte mare pentru că Mihai Colda nu are manpower necesar să îl cheme. Asta înseamnă că nu mai primește income deloc, da? Dacă vă uitați pe harta tactică, uitați cum pâlpie. Pac, pac, pac. Nasol, primește manpower, vă vedeți muniție 0, benzină 0, da? Deși are teritoriile aici. Și este și acest Field Support Truck. Fără acel Command Headquarters, no way you can get resources. Și pun un pic pauză. Răspunsul lui, rapid numai ca să anunț ceva, nu vreau să vă opresc din match. Ce spune Fochiul că nu e grupa noastră? M-a mai întrebat cineva. Deci, dacă aveți oponentul dintr-o rundă, da, să-i spun runda 6, îl aveți pe... s-au intrat în Koh. Spuneți-i, frate, jucăm, avem în runda 6 meci, vrei să jucăm acum? Deci, puteți să jucați, cum să zic eu, nu este oponentul pentru runda 1, dar există oponentul pentru runda 6, jucați meciurile pentru runda 6, mi le trimiteți, nu e nicio problemă, ideea e că până la finalul lunii februarie trebuie jucate toate meciurile din toate rundele, da? Indiferent cum le jucați, sau să zic, indiferent de ordinea în care le jucați, că e mai corect ce vreau să zic. Da, deci, prieteni, dacă îl vedeți pe Les Standard și aveți meci cu el în runda 3, spuneți-i, Les, frate, avem meci în runda 3, da? Normal ar fi runda 2 când voi vorbiți. Hai, jucăm pentru runda 3. Vedeți ce zice, dacă vrea, bine, dacă nu, asta e, tot va trebui să-l jucați la un moment dat. Bun, cam atât, asta am vrut să anunț, dau drumul la meci. Deci avem Tigerul din partea lui Foche, haideți să trecem și de partea lui acum. N-are el foarte mare stres. Ce mai produce de aici? Produce un Panzer 4, bodyguardul pentru acest Tiger. Ca și trupe de capping, are un squad de greni. Greni aici și două squaduri de Pios. Nu pot să zic că îmi place stilul ăsta extraordinar de mult. Eu sunt un jucător foarte clasic de Koh. Îmi place să merg pe tier 1, tier 2, tier 3.
tier 4 dacă văd spam de trupe de infanterie pentru acei nice crossholders. Îmi place să am un combined arms în adevăratul cuvânt, în adevăratul sens al cuvântului, da, să am și mortăruri dacă se poate, sau trec peste mortăruri dar fac acele nebele, da, și deci un combined arms, sniper, chestii din astea, eu așa cred că trebuie jucat cu ogul. În fine, asta e, Focke Wulf acum asaltează acest Sherman Firefly, Tigerul băgat aici în spate. Și deși sunt de V2 acești Grenadiers, nu sunt invincibili. Mihai Kolda încearcă din răzputeri să mai facă ceva în meciul ăsta, însă sincer cred că este gata pentru el. Locotenentul ăsta are, nu știu, 1 sau 2% viață, prieteni, și nu are efectiv resursele necesare pentru a construi, acel CCS, dea heal și așa mai departe. Deci un match destul de one-sided între Focke Wulf și și Mihai Kolda, și nu știu de ce a ales pe harta asta să joace Brit. E o hartă mică, e o hartă pe care neamțul poate să pune presiune încă de la început. Sau mă rog, de ce a, da, de ce a ales să joace Brit? Am vrut să zic de ce a ales harta asta. De ce a vrut să joace Brit aici? Ar fi trebuit să joace american cu trupele alea care îți bagă niște pumni așa rapid la început, cu upgrade rapid de BAR, grenade, te înnebunește pur și simplu. După care vine și îți închide meciul cu, nu știu, cu un Sherman și așa mai departe, obligă neamțul să rămână într-un tier 2, face el pacul și așa mai departe, dar la tier 2 poți să faci după aia sniper, dacă mergi pe infantry doctrine îți faci howitzerul ăla și tot reușești să bați un neamț, pe când cu britanicul e greu, e greu și mai ales versus un jucător care este Focke, da? Și joacă Wehrmacht, să zic așa, s-a născut să joace Wehrmacht, cam ăsta e cuvântul. Bă, Tigerul băgat în reparații, bunker de reparații aici, bună treabă. Cât de mult l-a ajutat muniția asta pe Focke. Și acum pur și simplu stăm și așteptăm deznodământul meciului. Squadurile astea de grenadieri acum duse aici și încep să pună presiune pe acest field de support truck. De obicei dacă pierzi camioanele astea de foarte multe ori, atunci e momentul să încerci să le retragi undeva în bază sau să faci niște tranșee în jurul lor, chestii de genul ăsta, niște Vickers machine gun emplacement pentru a putea să pui, cum să zic eu, să pui să pres pe trupele astea de grain. A căzut și acest support truck, asta înseamnă că mai trebuie reinvesti niște manpower pentru a readuce manpower de care Mihai Kolda are nevoie pentru a produce niște tankuri, da? Poate dacă ar mai scoate un Firefly ar sta lucrurile mai frumos. Locotenentul ăsta în continuare în viață, nu pot să cred, într-un final moare. Și acum se intră aici puternic, Panzer 4 conduce asaltul. Și acești Grenadiers vor veni din flank și automat dintr-o poziție care este vulnerabilă pentru acest Firefly, da, din lateral. Deschid focul, sincer aș dus și mai aproape. Și cred că ăsta este finalul meciului, prieteni. Încearcă să-i calce Grenadierii lui Focke. Nu cred că îi va ieși. Și dacă iese, este GG. Pentru că acest Firefly mai are 5% din viață, nu mai are deloc viață, a căzut și acum a mai rămas acest Cromwell Command Tank care nu are ce să mai, nu mai are ce să facă, nu înțeleg de ce Focke se retrage la faza asta. Are, atenție, are V3 pe tankurile astea și da. Mihai dă GG-ul, Focke dă și el GG-ul și ăsta a fost meciul întâi, prieten, între Focke, Wehrmacht și Mihai Kolda Brit. Un meci care, așa cum am spus mai devreme, one-sided cam 75-80% din timpul de desfășurare a acestui meci pentru jucătorul de Wehrmacht, pentru Focke Wulf. Vă invit să spuneți ce putea să facă Mihai mai bine. Am dat și eu niște sfaturi pe aici. Ca de obicei, dacă jucați Brit și vă știți, veniți cu sfaturi. Dacă sunteți, să zic așa, începători, mai bine vă limitați la asculta ce scrie Ransom sau alții care joacă Brit. Și dacă ești începător, poți să-ți dai cu părerea din punct de vedere tactic ce ar fi putut să facă pe câmpul de luptă, unde ar fi fost mai frumos să împingă. Plus că mai atenție, deci ce a făcut Focke? Focke a impus ritmul jocului, da? Așa trebuie să analizați. Ați văzut că britanicul pur și simplu nu a putut să iasă din aceste trei teritorii. A fost ținut acolo într-una.
Și asta înseamnă să te mulezi după un stil de joc sau după un ritm impus de oponentul tău. Nu vrei să faci asta niciodată. Niciodată nu vrei să joci cum îți zice ălălalt. Încearcă să-l obligi să vină și să facă ce vrei tu să facă, da? Cum a fost aici, da, acel angajament cu Grenadiers care aveau suport de half-track. Era o bătălie care n-avea cum să iasă în favoarea britanică. Nici, sub nicio formă. S-a dat acel Artie Dacăman. N-ai rezolvat nimic, n-ai omorât nimic. I-ai împins acasă și atât. Da, deci, în acel moment, ce trebuia să facă domnul Mihai? Să se retragă. Foarte frumos, să vină aici. Avea o căruță de hardcover, ia uitați. Poate nu în acel moment era atât hardcover, dar avea acel CCS. În acel moment putea să-și dea heal și să stea să lupte. Și, nu știu, nu-mi place că n-a mers Commandos. Deci asta nu înțeleg decizia de a merge Artie la un jucător care joacă foarte agresiv, fără turtling, fără machine gun emplacement-uri, fără, cum să zic eu, buncăre foarte multe și așa mai departe, da? Deci nu joci Artie versus un individ de genul ăsta care joacă tactica asta, joci Commandos, da? Îți trebuie unități care pack a punch versus indivizii ăștia de V2, Grenadiers și mai ales acești Stormtroopers. Aia vrei să faci. Nu să dai cu artileria, unde dai cu artileria, că ăsta e peste tot pe hartă, se plimbă în toate părțile, vede că începe să cadă acea artilerie și face split la trupe, sau mă rog, Fokie s-ar fi dus acasă, dar mă rog, dar unui mai înțelept, să zic așa, sau cu un AP mai mare și face imediat split la trupe și rămâne pe câmpul de luptă în continuare. Ce ai rezolvat? N-ai rezolvat nimic, ai tras o serie de obuze și nu s-a întâmplat absolut nimic. Deci, foarte mare atenție când alegeți doctrina, nu o alegeți blind sau că vă place vouă că sare frumos nisipul când pică obuzul. Da, deci cam astea sfaturile mele pentru voi și mare atenție, Fokie e lui bătrân, da? Deci cine are meci cu el să fie pregătit. Eu sincer v-aș recomanda ca înaintea rundei să jucați cam jumătate din zi, da? Și să vedeți care dintre voi este primary player. Fokie nu se supără. E un om prea bun și prea de treabă ca să se supere că vă dau sfaturile astea, însă, sincer, vi le dau ca să aveți o șansă, da? Nu vorbesc de Lestandar, care e un maniac, ăla cu el e altă poveste, ăla joacă de când s-a născut, de când din scutece, el joacă Koh, da? Restul care acum intrați, Paik, da? Tu ești mai proaspăt. Ai grijă la omul ăsta, la Fokie, încearcă să joci și restul care sunteți mai noi, încercați să jucați o zi înainte, tactic, să vă... să vă mișcați foarte repede, da? Cam asta e ideea și dacă te miști repede, dacă iei niște decizii greșite, Fokie nu te iartă. Da, deci mare atenție și la doctrine și la tot. Bun, prieteni, ăsta a fost meciul 1. Noi ne îndreptăm cu pași repezi înspre meciul 2. Până atunci însă, Warbinger vă salută, toate cele bune, ciao, ciao.